Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, dat oamenilor prin apostoli și prin proroci, insuflat de Duhul Sfânt. În ea găsim răspuns la orice întrebare care ne interesează, deoarece totul ce este scris în Biblie este un adevăr absolut. Acest adevăr nu se pune la îndoială, nu se discute, numai pur și simplu trebuie respectat dacă vrem să fim creștini adevărați. Și clasa 6 au pregătit niște versete din Biblie care sunt mai aproape de inima lor la momentul actual și vrem să vă le prezentăm. Iubește aproapele tău ca pe tine însuți. Marcu 12:31. Eu am ales acest verset din pricina ceea care ne arată nouă că noi trebuie să iubim pe toți cei din jur. Nu te teme, Domnul e cu tine. Isaia 41:10. El ne arată că Domnul într-una e cu noi. Cine dă lui își dă, cine face lui își face. Iacov 1:27. Acest verset nouă ne arată că totul ce facem noi ni se va întoarce. Dacă mâna ta sau piciorul tău te smintește, taie-l și îl aruncă de la tine. Matei 18:8. Atunci când facem ceva, trebuie să ascultăm de cuvântul Domnului. Proverbe 9:10. Începutul înțelepciunii este frica de Dumnezeu. Dacă ai frică de Dumnezeu, mergi și la școală. Totul pot în Hristos care mă întărește. Filipeni 4:13. Eu am ales versetul acesta pentru că fiecare greutate din viață care eu o întâlnesc, eu știu că Dumnezeu mă întărește. Dumnezeu este dragostea. Ioan 4:8. De ce e că iubirea lui Dumnezeu este mai mare decât orice iubire. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Matei 24:35. Că totul ce este în Biblie este adevărat. Căci niciun cuvânt al Dumnezeu nu este lipsit de putere. Luca 1:37. Eu am ales acest verset că cuvântul lui Dumnezeu este cel mai puternic. Orice faceți, să faceți din toată inima, ca pentru Dumnezeu. Coloseni 3:23. Eu am ales acest verset că orice lucru să-l facem din toată inima. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic, din Psalmul 23:1. Fiindcă arată încrederea oamenilor în Dumnezeu. Nu te teme, Domnul mă mine.